Într-o zi eram la Mega Image, eram așa în papuci, sacoșa în mână, mă duceam să-mi iau pâine și domnul ministru, un domn, știi? Bună ziua, pot să vă spun ceva? Da, spuneți-mi acum. Sunt fost colonel de poliție și m-a spus în PNRR pensiile speciale. Dumneavoastră ce pensie aveți? Și am 7.000 de lei. Dar să știți, un sergent care a fost subordonatul meu și a ieșit acum 2 ani are 8.000 de lei. Asta vi se pare normal, domnul ministru? Eu am fost colonel și ăla sergent. De-aia am pus-o în PNRR. Și zic, păi, gândiți-vă puțin, asta ați avut mereu salariu mai mare decât sergentul ăla, corect? În activitate. Da, păi dacă era ca în logica din PNRR în care vă luați pensie pe baza veniturilor nete pe un X de ani, dumneavoastră luați pensie pe cât ați primit venituri nete, indiferent că se numeau salariu, indemnizație, Soldă, normă așa. de hrană, cum se numea. Dar cât ai luat tu pe 25 de ani? În mod evident că aveați mai mult decât sergentul. Dacă sergentul ăla a ieșit în condiții și a dat sporuri în ultimele 6 luni, că asta se face. Da. Și mi-au spus și mie că am vorbit cu diversi cunoscuți. Deci efectiv este un sistem de șpagă. Toată lumea în sistem știe că se numesc informal, Oscaruri. se numesc Oscar. Pentru că primești niște Oscaruri Da. în ultimele luni de activitate care îți influențează uneori considerabil Pensia. pensia, pentru că se calculează pe baza veniturilor din ultimele luni.